lumea și bine ați venit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi cu doi prieteni, unul Denis și altul Vlad, care Denis nu zice nimic și Vlad... E destul în Costi? Da, destul. Și adu la mine, Mina. Noi am început o serie asta de mult, adică de vreo 4-5 săptămâni, nu-i așa? Lemnul îl dau lui Vlad. Lumie, adu lumină, lumie, mai auzit? Lumie. Hai că sting la matică. Da, Ești bun cu. știu, neti. Hai că mâinile sunt grele. Adu-mi lemnul. Acum, știu. Dar ai făcut asta nu-i corect. Știu. Ceva nu-i corect aici. O, mersi, boss. Deci să mergem până... A, mai ai? Ok. De ce să mergem? A, diba, urcă. Mi s-a spart un copul fix acum. Că ai dat în Da. Hai. Nie. Acum ești șef. Hai să mergem, În următorul episod Hai. Trec. o să vă prezint și cenușile astea. Dar nu, acum nu e. Aici e, știți. Bine, nu știți că n-a fost. Așa. Nu e, hai că e supragerie dacă e. Nu mai am lemn. Dar în Vlade că fac multe tânăcoape de piatră și... Omor vaci. Nu. Păi ne dă mâncare. Da, faci, da. Pe peaceful. Vino Vlade și alem din chest, Două că vaci. avem o grămadă. Avem 3 stecuri. Oh! Mult, nu? Stai un pic. Uite lemn, uite alem. Bă, da, n-avem cărbuni. Am eu 10. Dă mie, că fac toți. Că trebuie. Ai nisip aici? Da. O, dă-mi. Ia, că e în chest. 29 sau ceva gen. Poți să folosesc săbile de lemn ca să plăzesc ăsta? O, 42 de toți. Coste nevoie de piele de vacă? Nu. O pun în chest? Hai să vedem ce e aici, băieți. Că e greu, Vreau băieți. să mă ușor în chest. Uită-te, ce? Nu pot. Păi dacă se uită doi, Nu, pot să se știu. uită doar Sau, Vlad. nu știu. Hai să... Ați închis ușa la celelalte două uși? Sunt închise. Da. Vlade, mă duc să mine în spate, găsesc diamante, Doamne ajută. Vedeți Da. să nu scoateți nimic Din ce? din Băieți, o să fie un episod lung. Costi pun Asta. 5 bucăți de carne de vacă. Pune tot în ce ți se pare ție că îți folosește, pui în chest acolo. Carnea o folosim, dar Da. acum. Și eu am 6 bucăți. Eu am 5. Ok. Una, deci le împărțim. Tu le împarți pe ale tale, eu pe ale mele. Da. Adică 3 cu 3. Eu 3 la 3, tu 3. Tu câte ai? Câte ai avut? Eu 5 sunt le-am cu ăsta de pus aero. în chest. Dar tu ce mai faci acolo? Cine a Mai dat? plouă? Cine a dat în mine? Nu eu. Nu, că te acolo. Eu sunt Mina. Eu sunt afară. Vlad, auzi? Da. Mai ai lemn? Da. E în furnace. Nu, lasă, nu mă trebuie, dar să pui nisipul în furnace. Asta am făcut. Ca să se facă. Mai mă duc să iau lemn Costi. Da, mai trebuie, Vlade? Am ajuns la Pedroc și n-am găsit nimic. Minează încolo, în față. Vlad, mai iau lemn? Stai puțin să văd acum. Tot Pedroc. Costi, am găsit din Da. ăla. Se ceartă niște oameni aici. Nu știm ce să... Fac setaj. Am Da, găsit băieți. cea mai nouă bucată de dăr. Ualo! Da, cred că aia se face cu sapa, cred. Am luat-o eu. Costi, vrei cel mai valoros? Nu, tu păstrează. Am ieșit din gheșeală. Nu-i nimic, intră înapoi, Vlade.
Mamă, ce lag am avut pentru o secundă. Deci, Vlade, nu cred că găsesc avem diamante. nevoie de o ușă, Costi. Vlade, ce Am- crezi? Da, avem. Ia vină până la mine jos să vezi și aici. Stai că vin. Mă duc să iau lemn. Stai să mai fac o ușă. Mă duc să iau lemn. Pot să fac un glass bottle. Bă, dar nu-i nimic, bă. Mă duc Eu cred să... că mă urc un pic mai sus. Stai, vreau să văd. Stai că vin. Mă urc un pic. Vină până jos Ce aici. e? Bă, Costi. Vină să vezi și aici de Pedroc. Dar deocamdată nu-i lumină, că nu vreau. Știu, nu, vin acasă. Sunt acasă. Ok. Avem nevoie Că aici de nu, două. mă sui un pic mai sus, că spargem. Ce faci? Mă mut un pic mai sus ca să... Uite așa Cum aici. se uită pisițele. Și aici cred că o să găsesc diamante. Fac și Cine al doilea are... etaj. Avem crafting table. Da, Da, avem două chiar. în casă. Că trebuie să fac ceva de lemn. Mâine vine Mario. De unde? De la țară. Sperăm să face și el cu noi până... Am găsit cold. Dar de mai ai Câteodată... Ce să mai am? din casă? Da. Cât mai ai de făcut? Acoperișul. Acum... Dacă găsesc diamante, o să fac handicapatul. Reston! Opa! Nu știu pentru ce e. Am găsit o oaie Opa! Omoară! Reston. pentru mine. Nu pentru tine, pentru Costin. Da, am căzut în Am apă de... fiecare... Reston. Opa, reston. Se spune că... Da, lângă reston poți să găsești diamante. Da. Ce vreau să caut? Ce? Ai A, uitat? A, da, să craftez ceva. Am căzut... Să O craftez... să sap ca șarpele. Stai, ai Opa. piele de salpe? Nu. Ah, ok. Ce vrei să Ia zici? pentru Am asta. găsit cărbune. Adică pielea. Bă, adică... tu ai venit la mine. Nu! Uite! Mi-a dat publicitate. Și la Vlad, uite. Ok. Vlade, tu ești mină. Vlade, uită-te să vezi unde sunt. Uită-te după numele meu. Nici nu se vede. Nu mai se vede. Costi, vin eu la tine. Dar Eu văd numele, dar extrem de mic. Bă, să vină cineva să stea cu mine, că mie mi-e frică. Vin eu. Vină și vină după mine să stai cu mine. Să... Eu, știi ce? Bă, știi la ce m-a ajuns tu? Eu îți dau piatra mea și tu duci în chest. Am găsit un nou. Da, chiar. Am găsit un nou. Stai un pic că am găsit iron. Am găsit un nou. Fii atent, tot ce îți dau Am găsit eu... cărbune, Da, cărbune, știu. cărbune. Le iau? Da, știu, nu le ia, nu. Nu le luăm acum. Ca să... Fii atent, ce-ți dau eu, tu le duci în chest. Dă-te un pic. Tot duci în chest ce-ți dau eu, ai înțeles? Da. Ok, ia ăsta. Ia ăsta. Gata. Ia ăsta. Acoperim acolo sus, ok? Da. Nici eu la Ia, voi nu, să mai mă am. frică să- Nu, bă. Ce, noapte? Da, e noapte. Oh my god. Stai un pic așa că... Mamă, uite cum se vede! Da, de mă ajut și tu pe mine, ok? Mai am Abia aer. acum Tot, vă văd numele. tot ce duc eu, vă duceți în chest. Nu folosiți nimic, că vreau să văd... Da, de fă tu un chest special și ia toată piatra, toată piatra, ce face parte din piatră. Atunci să mă duc înapoi, Da, mulțumesc că mi-ai spus. Și du Mă joc cu copii, cu Și Costi du- și cu Vlăduț. și du înapoi. Te sun... Și Te iubesc. da. Mai am două. Ok. Mă duc să duc astea în chest. Dar tu Da, ți-ai dat tot. seama, Costin? Așa, galben albastru. Mhm. Da, băieți, poate o să găsim și noi diamante azi, nu știu exact. Dacă Eu nu mă o să duc să fac un Dacă nu, o să găsim în episodul următor. care va fi poate mâine, Poate poi mâine, da. Am făcut 4 chestule, că e Double chest. double chestul. Opa. Dacă știți asta, se spune că lângă Leston se
găsești diamante. Nu e adevărat. Și acum cum era să fie diamante în față? Era tare, nu? Am făcut... Unde să le pun? Fac Pune eu aici acolo. un mic loc? Fac eu aici un Nu, mic loc? pune-le în camera, Pati. Hai că fac eu aici un loc mic. Ok. Redstone. Da. Mă bucur de redstone aici. Eu am 42 de bucăți. Da, băieți. Un prieten o să iasă un pic din joc. Am găsit iron. A ieșit un prieten puțin din joc, că s-a dus până în casă și acum o să intre el înapoi când vine. Bă, da, nimic, bă, da, Eu am nimic. găsit iron. Nimic, bă. Eu am găsit iron. A, da, și am un nou. Vrei să-l spargem? Oh. Da. Da, sparge, dar să nu iasă afară puiul. Nu, încuie într-o cameră, bă. Dacă îți dă un pui ceva, încuie-l în baie acolo. Dar fă camera mai mare. Bă, da, nimic, bă. După aia să vii până la mine să vezi. Mamă, cât ăsta am. Rade, mai am puțin și rămân fără târnăcoape. Dacă nu găsesc diamante, mă arunc pe geam. Eu am găsit un stack de... Ia Un uite, Vlade. stack? Zade, ai făcut chest ca să pui... Uite, două. Ok, și ia tot din chestul ăla de sus. Ia tot din chestul ăla de sus. Adică Tot de ce sus. face parte din piatră. Și pune în chestul ăla. Nu altceva. Doar Da, pietrele. Doar piatră. Tot ce face parte. A venit prietenul apropo. Am găsit un dulac. Aha. Ce? Altă bomboană? Da, habar n-am cu ce. Mama, am mâncat ăsta bomboane. Da, băieți, da. Da, aproape- poate să facem și un Bowmaster video. Da. Dacă nu Da. știu ce e ăla. E un joc. Care... Cum să nu știe? Toată lumea Eu cred că știe jocul Eu m-am mai ăla. jucat Da, jocul ăla n-am și jucat am cu caractere. Da. Și eu am. Piatră, asta e piatră. Asta e piatră. Asta e piatră. Nu o Asta e să- piatră. nu o să vă Asta dăm- e piatră. Nu o Ce să mai e vă piatră dăm pe prea aici? multe Da, detalii fănesul se despre pune joc. ca piatră. Nu, fă-ne nu la asta. Bine, gata, să-i dau. Vlade, nu știu dacă îți mai văd numele. Vlade, mi-e frică, vină la mine. Vin acum. Dar mai întâi du-te pune în chest și după. Și să vezi cât îți ia să ajungi la mine. O să-ți ia... Și adu și niște târnă cu ape dacă tot vii. Pe bune! Lasă mai video. Acum o Trebuie să... să fac- Lavă, my friend. Tuța mea. Vlad. Nu te-am lovit! Uf. Doamne. Gata, pun totul aici. Ok, Vlade. Aici e lavă. Nu o să vreau să mă duc. Bine, o să continuăm în episodul următor. Cam acesta a fost episodul. Stați puțin! Vă rugăm Stați să dați un puțin. subscribe și un like. Stați Pa, pa! puțin! Stați puțin!